Bucătăria japoneză este foarte diversificată, de aceea japonezii au tendința ca la o masă să consume porții mici din mai multe feluri de mâncare. Micul dejun tradițional conține un castron cu supă obținută din boabe de soia fermentate, un ou fiert, tofu, alge marine și un bob de orez ce nu le lipsește niciodată la micul dejun. Ele sunt servite împreună cu cafeaua asiatică. Cel mai cunoscut element al micului dejun tradițional australian este o pastă cu gust amărui și sărat, făcută din drojdia de bere. Această pastă este consumată cu pâine prăjită și unt. Alte alimente pe care australienii le includ în micul lor dejun sunt fulgi de porumb sau niște biscuiți din grâu tradiționali numiți Weet-Bix, alături de lapte sau iaurt și fructe. Micul dejun brazilian este unul relativ simplu. Constă, de obicei, în fructe sau diverse prăjituri ușoare, sandvișuri cu șuncă și cașcaval sau pâine prăjită cu unt sau margarină. Toate acestea sunt servite alături de vestita cafea braziliană. Portughezii consumă mai rar dimineața ingredientele comune în restul Europei, precum ouă, cârnați, bacon sau fasole. La micul dejun sunt populare produsele de patiserie, precum cornurile umplute cu diverse dulcețuri, brânză sau chiar simple și nelipsita cafea. Micul dejun în Maroc este format din diferite tipuri de pâine cu unt, gem sau brânză. Un preparat des întâlnit în Maroc este clătita făcută din griș numită bahrir, ce se servește cu sirop din unt topit cu miere. Chinezii folosesc preponderent aproape aceeași rețetă pentru micul dejun, fiind compusă din tăiței, orez, carne de pui și multe legume. Cel mai des întâlnit preparat la micul dejun columbian este o supă făcută din lapte, praz și brânză denumită changua. Printre alte preparate faimoase columbiene mai găsim în principal fasole, orez, ouă și carne de vită la grătar, alături de o cană de ciocolată caldă. La micul dejun tradițional egiptean regăsim un preparat denumit ful madamas, făcut din fasole, năut, usturoi, ou fiert, legume verzi și lămâie, peste care se pune ulei de măsline, ardei iute și sos de susan. Shakshuka este poate cea mai populară variantă de mic dejun în Israel și conține ouă cu roșii și ardei. Ouăle sunt preparate într-un sos de roșii, ardei și ceapă, la final punându-se usturoi, chimeni, piper și pătrunjel. În Italia, micul dejun este dulce în proporție de 99,9% din cazuri, incluzând un cappuccino sau o cafea espresso, alături de un croissant, un produs din foietaj sau felii de pâine prăjită uscată și gem sau Nutella. În Anglia, micul dejun tradițional este unul consistent, fiind mai bogat decât în majoritatea țărilor, iar în el regăsim cârnați, fasole boabe, ouă ochiuri, ciuperci, pâine prăjită sau roșii, toate acestea alături de un espresso aromat. Germanii preferă un mic dejun variat, cu diferite tipuri de brânzeturi, mezeluri reci, gemuri diverse, ouă fierte tari, fructe și legume și pește afumat. Printre varietățile de cărnați cele mai răspândite la micul dejun nemțesc se regăsește vestitul cărnat din ficat, asemenea unui pate, numit Leberwurst. Micul dejun în Turcia este destul de variat, fiind compus de regulă din brânză, unt, măsline, roșii, ouă, castraveți, gem, miere și carne picantă. Deși sunt vestiți prin faimoasa lor cafea, turcii preferă întotdeauna ceaiul la micul dejun. Francezii sunt conservatori în ceea ce privește micul dejun tradițional, fiind foarte simplu. Acesta se compune de obicei din faimoasele croasante crocante, gem, iaurt, ceai sau ciocolată caldă,
suc proaspăt stors și, desigur, cafea americană. Preparatul rusesc, cel mai des întâlnit pe masa rușilor la micul dejun, este numit oladi. Acesta reprezintă un preparat asemănător clătitelor americane, servite calde, puțin prăjite, moi în interior și cu o margine crocantă. Sunt savurate cu smântână, miere, gem sau fructe de pădure proaspete. Totodată, rușii se mai delectează la micul dejun și cu ouă, cârnați, mezeluri și brânză. Acestea sunt acompaniate de pâine proaspătă cu unt, ceai sau cafea. Pentru polonezi, micul dejun tradițional este unul sățios. Acesta este compus din omletă, crembuști, un fel de clătite din cartofi și pâine de secară puțin sărată și crocantă la exterior, cu care își fac sandvișuri deschise, adică pe o singură felie de pâine. De asemenea, la prima masă a zilei sunt regăsite și brânza, roșiile, castraveții, gemurile și mierea. În Spania, fiecare zonă are propria gastronomie și propriile tradiții la micul dejun. Cei din zona de nord-est preferă să consume un fel de brioșe cu aromă de citrice, alături de o cafea cu lapte și suc de portocale. În Catalonia, micul dejun constă în pâine prăjită, peste care se întinde un sos făcut din roșii coapte, usturoi, ulei de măsline, piper negru și uneori chiar brânză, șuncă sau cârnați. În zona Madridului, localnicii își încep diminețile cu churros, un fel de gogoașă lunguiață, prăjită și consumată cu ciocolată caldă cremoasă.